Salutare fraților și mi-am găsit la un nou episod. Astăzi facem reacțiile părinților când iei notă mică. Dacă vă place acest clip, dați un like. Dacă nu vă place, tot dați un like. Orice ar fi, dați like. Trebuie să... Oh, ce părere, trebuie să mă duc. În fine, haideți să începem. Tată, am luat 4 în teza azi la mate. Bravo, fiule! Eu când eram la școală aveam mai unul pe linie. Ce vezi ce mi-a putea bunica ta. Dacă ai luat 4 înseamnă că ai scris ceva acolo. Sunt mândru de tine, sunt mândru, să știi. Îmi place. Bă, copilul, de ție ți-au venit tezele? Da, am luat 2. Ai luat 2? Nu-i nimic. Hai să sărbătorim. Tată, au venit tezele, am luat cea mai mică notă din clasă. Ai luat 2? Exact, 2 am luat. Din cauza lui măta. Hai peste aia să dăm câteva. Tată, am. Da, știu, ai luat 2. Dacă îmi vii la mine, vino știu cu povești interesante, nu cu prostii de-astea. Deci, te rog eu să mai aud așa ceva. Vine cu, am luat 2, iau și tu. Tată, am luat 2 în teza la română. Ce, mă? Ai luat 2? Dă-i drumul în camera ta și pune fier pe tine. Acum vin. Fraților, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram 1 Dan Dubrică, să dați un share la acest clipuleț dacă v-a plăcut, să activați clopoțelul și ne auzim data viitoare. Eu am plecat. Pa, pa!